Salutare tuturor, celor mici și celor mari! Voi citi povestea intitulată Connie se pierde de mama. Oare ce s-a întâmplat? Puloverul preferat al lui Connie a rămas mic, iar pantalonii de salopetă prea scurți. Oare hainele au intrat la apă? Sau Connie a crescut? Putem verifica imediat la ușă, spune tata. Data trecută când a măsurat-o pe Connie, a trasat o linie roșie. Connie se duce lângă tocul ușii. Nu sta pe vârfuri, spune tata. Dar Connie nu stă pe vârfuri. Atâta doar că a crescut foarte mult față de data trecută. Nu e de mirare că toate hăinuțele îi sunt prea mici. Connie are nevoie urgentă de haine noi. A doua zi, mama o ia pe Connie la cumpărături. Bunica Mariana va sta cu Iacob, așa că mama și fiica pot merge liniștite în oraș. Connie este fericită că în sfârșit poate să fie singură cu mama. La plecare, bunica Mariana îi dă lui Connie o gentuță și 10 lei ca să-și cumpere ceva. Pentru că de acum este mare. Totuși, la plecare bunica îi spune: să stai mereu lângă mama ta, să nu cumva să te pierzi. Connie și mama iau autobuzul până în oraș. Fetița privește în jur uimită. Ce înghesuială! Ce case mari! Mama o ține pe Connie de mână. Mai întâi, cele două merg la un magazin de pantofi. Mama vrea să știe dacă lui Connie i-au crescut și picioarele. Vânzătoarea măsoară tălpile lui Connie cu un aparat special. Într-adevăr, și acestea au crescut. Connie are nevoie urgent de pantofi noi. Mama și vânzătoarea iau câte o pereche de pantofi de pe raft. Connie trebuie să le probeze, dar ei nu-i plac pantofii roșii pe care i-a ales mama, iar cei roz cu alb oferiți de vânzătoare o strâng la degete. În timp ce face câțiva pași, încălțată cu o pereche de pantofi noi, Connie observă în celălalt capăt al raftului o pereche de tenis roșii. Vrea neapărat să îi probeze. Încearcă să ajungă acolo singură, traversând magazinul. Tenisii îi vin foarte bine. Dar uitându-se după tenisii roșii, a pierdut-o din ochi pe mama. Unde o fi acum? Connie o caută printre rafturi strigând-o. Din fericire, magazinul nu este prea mare, iar Connie o găsește repede pe mama. Aceasta îi spune cum să procedeze în cazul în care se mai pierde într-un magazin. Dacă se întâmplă asta, Connie trebuie să meargă la casa de marcat și să ceară ajutorul unei vânzătoare. Aceasta are un microfon cu ajutorul căruia o poate chema pe mama astfel încât să se audă în tot magazinul. Tenisii roșii îi plac și mamei. Ea îi plătește, iar Connie poate rămâne încălțată cu ei. Cele două își continuă cumpărăturile într-un magazin universal mare. Acolo,
Connie vede mulți oameni cu sacoșe mari. O scară rulantă le duce până la etajul al 4-lea. Fetiței îi plac scările rulante, deoarece, cu ajutorul lor, pot urca fără niciun efort până la etajele de sus. În partea de sus, scările se fac mai mici, apoi dispar brusc. Connie ar vrea să le cerceteze mai atent, dar mama se grăbește. Ea vrea să meargă la cumpărături în magazin. La raionul de lucruri pentru copii, mama îi găsește fetiței 3 perechi de pantaloni. În drum spre cabina de probă, Connie descoperă un pulover drăguț cu dungi. Ea probează lucrurile singură în cabină. Nu se poate hotărî pe care să le aleagă. Vrea neapărat salopeta și blugii. A 3-a pereche de pantaloni însă este prea mare. În schimb, se asortează perfect cu puloverul în dungi. În cele din urmă, alege 2 perechi de pantaloni și puloverul. Dar acum, Connie are nevoie la toaletă. Însă mama vrea să plătească mai întâi lucrurile cumpărate. Connie o trage pe mama de jachetă încă o dată. Este urgent! În cele din urmă, ele coboară cu scările rulante până la etajul al 2-lea. Acolo sunt toaletele. Cu toate că sunt mai multe cabine de WC decât la grădiniță, și aici lumea așteaptă la coadă. Connie nu mai poate să se țină, dar nu vrea să facă în pantaloni. Din fericire, o doamnă drăguță o lasă înaintea ei. Mama stă în fața ușii de la cabină, astfel încât Connie să nu trebuiască să o încuie. Apoi se întorc la raionul cu lucruri pentru copii. Connie are nevoie și de tricouri. Mama cu o mână caută printre tricourile aflate pe o masă, iar cu cealaltă ține sacoșa cu cumpărăturile făcute până atunci. Pentru Connie nu mai are nicio mână liberă. Dar asta nu contează. Connie descoperă standurile rotative pe care le poți învârti ca pe un carusel. E foarte amuzant. Dar deodată își dă seama că nu mai are gentuța. Acolo erau toți banii ei. Precis a rămas în cabina de probă. Connie aleargă iute înapoi spre cabinele de probă. Oare în care dintre ele a încercat hăinuțele? Acolo în spate. Ce noroc! Gentuța și banii sunt tot în cabină. Connie e fericită. Ia gentuța și vrea să se întoarcă la mama. Dar unde a dispărut ea? Connie o caută peste tot. Găsește o masă cu tricouri, dar în jurul ei sunt alte mame. Dar mama ei nu-i nicăieri. Poate s-a dus să îi ia ceva și lui Iacob? Connie se uită la raionul cu articole pentru bebeluși și se pomenește la jucării. Dar mama nu e nici acolo. Apoi, deodată, își amintește ce i-a spus mama să facă dacă s-ar mai pierde odată. Du-te la o casă de marcat și cere ajutor. Lui Connie îi se umplu ochii de lacrimi. Ce se va întâmpla dacă nu o va mai găsi pe mama niciodată? Va rămâne la magazin pentru totdeauna? Connie se gândește la tata, la Iacob, la motanul Miau și la camera ei. Acum plânge de-a binelea. Oare plânge și mama?
Deodată, la difuzoare se aude un anunț. Mama o așteaptă pe micuța Connie la casa de marcat de lângă scările rulante. Connie știe unde sunt scările rulante. Iată și casa de marcat. Lângă casă o așteaptă mama. Connie e atât de fericită. Aleargă în brațele mamei și o strânge cu putere. Mama face același lucru. Ea se bucură că, auzind anunțul făcut la microfon, Connie a știut să vină la casa de marcat. Nici măcar nu o ceartă. După clipele de spaimă prin care au trecut, mamei și lui Connie li s-a făcut foame. Drept urmare, ies din magazin și merg la un restaurant, unde comandă pizza și salată. Connie îi povestește despre gentuța pierdută. Acum însă, mama o ceartă un pic, deoarece fetița a plecat de lângă ea fără să-i spună. Îi spune că a fost foarte îngrijorată și o roagă ca de acum înainte să o anunțe atunci când pleacă de lângă ea. Connie îi promite. După ce termină de mâncat, ea are o idee. Vrea să-i cumpere un cadou frățiorului ei Iacob. Mama este de acord, dar nu vrea să se mai întoarcă la magazinul Universal. Ele găsesc un magazin mai mic cu lucruri pentru copii. Connie cumpără pentru Iacob o rățușcă galbenă care face mac-mac. O plătește chiar ea, cu banii primiți de la bunica. Acum ține mândră într-o mână punguța cu cadoul pentru frățiorul ei. Însă, pentru siguranță, cu cealaltă se ține strâns de mâna mamei. Sfârșit!